Salut fraților, ghiciți ce? Am intrat și eu frumos în gârlă să mă plimb gen de acolo până aici, sunt înăriași și pe acolo pe undeva este o șurubelniță, o să o vedeți. Și uitați Instagram, îmi spun 1, 2, 3 și TikTok cu fratele meu Cosmin. Am putea să zic Cosmin 40. Da puțin, el ne-a dat telefonul, sunt cu sora mea aici, el ne-a dat telefonul său. Să vedem, ne uităm la ceas. Eu filmez cu un orange. Ceasul este 3:48. E Alexandra, vreau să ne cadă în gârlă? Nu? Da, nu. Hai, eu o să mai trec o dată prin gârlă. Eu am trecut din partea aia încolo stau. Și sora mea streacă pe puntie. Hai Alexandra, du-te pe puntie. Și cu totul. Mergeam eu liniștit, zicea, wow, ce frumoasă e apa, cât de rece e. Și ghițiți ce? O șurubelniță. Efectiv. Mă mut la un. Efectiv, uitați, o șurubelniță. Efectiv, o șurubelniță. Nu e starea bună, dar o merge schimba capătul. O șurubelniță. Sunt și cu seara mea acolo. Dar nu, credeți-mă, cineva cred că de încolo a pierdut, de încolo este pădure. Credeți-mă că de încolo vine apa, vedeți și voi. Uitați, de încolo vine apa. Vedeți, uitați, ducem cu. Vedeți și voi. Uitați-vă acolo. Credeți-mă că n-am pus-o eu acum, gen, că am zis eu așa. Dar mie mi s-a stins telefonul și mi s-a oprit toată filmarea. Ce am făcut? Era momentul să închei filmarea, dar n-am mai recuperat nicio filmare, gen. Și este foarte rece apa. Mergem pe puntie. Mergem pe puntie. Haide. Și să vă arăt șurubelnița. În episodul ăsta să mergem, să mai facem puțin mișcare. Și am să facem și un mic vlog. Suntem aici de vreo 40 de minute, o oră. Este o șurubelniță, vedeți? Și o unde îmi curge toată apa. Săra mea și-a luat o reglă de pe Adam, știi ce? Ce? Nu mai pot să-i țin telefonul, Cosmin. Ține-l. Nu mai pot. Uitați aici apa. De ce? Uitați ce curge apa după mine. Vedeți? Uitați-vă și voi. Cum curge apa. Uitați-vă acolo jos. Curge apa după mine. Și chiar este o șurubelniță. Ok, dacă o punem încolo, ce ziceți? Scrieți în comentarii. Că puteți să trecăm ruginii, dar... Cred că am găsit acolo șurubelniță. Cred că a pierdut vecinul de aici. O să eu dau, cred. Sigur o să eu dau. Eu lui vecinul de aici. Eu nu stau pe aici, stau mai sus în partea aia. Da, fraților, este o șurubelniță bună. Da. O să luăm acasă. Ca să arunc acolo, fată. Am aruncat acolo. Și da. Uitați-vă cum e apa pe mine. Uitați-vă, fraților. Uitați-vă, fraților. Fată, lasă-l jos. Uitați. Efectiv e rece apa. Și rece apa. Dar din motivul ăsta. Cred că așa o să-mi dau tot. Ce să vină pe ambele că stau în urmă? Sora mea să preface așa, dați-mi telefonul. Și bun, cam acest vlog. Dacă v-a plăcut, nu uitați să bușiți butonul de like. Asta am vrut să vă arăt, dar în videoclipul trecut, care am încercat eu să-l fac, nu mai putem să-l fac. Alexandra, să filmez altro. Da, am încercat să filmez. M-am plimbat prin gârlă, da, acum am zis să vă arăt ce am găsit. Mai a doua dată minunăția aia, mai a doua dată, pardon, șurubelnița aia. Și știți că numai pentru voi am intrat în gârlă. Ce? Mamă, ce apă curge pe jos, vedeți? Ce alergă sora mea pe aici. Haide, fată, vină cu a. Îl face că filmează. De să nu zboară telefonul. Uitați, aceasta este minuția. Șurubelnița care am găsit-o. Deci nu să vedem acum lui oameni de ci. Să vedem dacă este a lor. Mergem? Haide, Alexandra, să-i dăm ăștia. Mergem acum. Mergem acum să dăm șurubelnița. Ambele mâini. Mergem acum să dăm palista lor. Să aude o șoprâlă. Poate era o șoprâlă. Mergem să dăm. Unde merge?
Santian. Nu îi filmezi? Da, da. Mergem să ducem acum. Ceva. Mi-a zis mulțumesc, dar din păcate nu este a lui. Ia. Întreabă și pe strada mea. Ia să vedem ce că filmează, nu filmează. Mergem acum. O să o spălăm puțin și după să încheiem vlogul. De fapt, trebuie să încheiem vlogul. Bun, și cu cam acest vlog, dacă v-a plăcut, nu uitați să Mergi bușiți la butonul de doamna la like. urcă și înapoi? Nu, bun, și cu cam acest, îmi pare rău că mă văd din nou. Bun, și cu cam acest vlog, dacă v-a plăcut, nu uitați să bușiți butonul de like. Și noi ne vedem și ne vedem data viitoare. Pa! De ce nu?